Salutare! Păi ce faceți? Astăzi m-am gândit să fac pentru toți oamenii care se gândesc, care se uită la mine pe YouTube și deci m-am gândit să fac provocări, cum au făcut mulți youtuberi. În episodul următor, acum o să vedeți, să-mi dați un like, sper. O să vedeți voi, o să fac un videoclip și îl postez pe YouTube cu poze. O să vedeți voi ce tare este videoclipul, un distrack. Da, bine că o să este foarte șmecher, sper că o să este și foarte șmecher și nu. Sper că o să vă uitați, o să-i dați like, vine în 6-7 minute, vine distrack-ul.